Domnule președinte, stimați invitați, este o mare onoare pentru mine să mă aflu aici astăzi și să primesc această distincție din partea statului român. Este o zi memorabilă pentru mine, pentru cariera mea, o recunoaștere a muncii mele și a valorilor în care cred. Această decorație nu este doar a mea, este și a colegilor, a antrenorilor pe care i-am avut de-a lungul carierei, care m-au susținut și m-au ajutat, a oamenilor care au fost alături de mine, mai ales în momentele dificile și, bineînțeles, a familiei mele, care mi-a fost alături la fiecare pas. Sunt mândră, onorată, foarte recunoscătoare și vă mulțumesc încă o dată. Și vreau să vă ofer și această minte.